Meditația numărul 38. Nu avem de ales. Mergem înainte. Hristos a înviat. El rămâne același, ieri, azi și în veci. Am sărbătorit acasă, ne-am bucurat de vestea învierii Lui și cea mai frumoasă veste adusă vreodată omenirii. Nu am putut fi opriți să ne rugăm, să cântăm, să ne bucurăm de prezența Lui. Așa cum s-a întâmplat după înviere, când Domnul Iisus cel înviat a intrat în camera unde erau izolați ucenicii, fără să-i deschidă cineva ușa, El poate să intre și dacă zidurile sunt de piatră și dacă totul pare de nepătruns. Iisus poate veni, poate intra acolo unde este așteptat, unde este dorit și credem că este prezent și astăzi în casele noastre. Ce facem acum? Suntem tot în carantină, tot restricționați, distanțați social, cu declarații, adeverințe, măști, mănuși și nu avem de ales. Viața merge înainte. Priveam azi la florile din cireș. Ele s-au deschis și dacă a fost restricție. Am privit la iarba din curte, care nu a avut nicio problemă să crească, chiar dacă e izolare. Ceapa din grădină s-a înălțat tot mai mult. Natura își vede de treaba ei și nu ține cont de ordonanțele militare stabilite. Soarele răsare și în carantină. Ploaia cade și dacă polițiștii stau la colțul străzii. Copiii sunt în casă, într-o vacanță prelungită și chiar dacă nu înțeleg toate implicațiile pandemiei, nu se plâng. Nu se plictisesc pentru că sunt creativi și se bucură de prezent așa cum e. Primim în fiecare zi tot ceea ce ne oferă bunul Dumnezeu. Chiar în condițiile date, am avut sărbători frumoase. Ne-am întâlnit cu biserica online, ne-am adaptat, pentru că viața merge înainte. Da, chiar dacă este atipic, neobișnuit, ne-am bucurat că am văzut zâmbetele fraților noștri în aceste sărbători, că se mai poate zâmbi și printre oftatul din suflet. Credem că în curând totul se va termina, că vom scăpa și de această pandemie. Vom fi mai tari? Vom deveni mai fricoși? Vom fi mai slabi? Fiecare în dreptul lui privește și își cunoaște adâncul inimii. Viața merge înainte. Dar cum mergi tu? Dumnezeu conduce istoria. Toate se derulează conform planului său. Privind la natura înconjurătoare care ne zâmbește, observăm că ea știe cine este stăpânul. Ea merge înainte, ascultând de Creator. Se pregătește să ne hrănească, să ne asigure traiul de zi cu zi, să-și îndeplinească menirea. Dar noi mai avem în vedere menirea vieții noastre? Când privim în jur la tot ce ne înconjoară, putem afirma cu bucurie că nu suntem singuri, că lui Dumnezeu îi pasă de noi. Nouă ne pasă de El. Ne-am întors privirile spre El mai mult în această perioadă. Nu avem de ales între Dumnezeu și altceva. Nu există nimic care să fie mai bun decât El. Dumnezeul nostru este acela care privește spre lumea întreagă
știe că suferă, știe necazul și durerea omului trecător, cunoaște fiecare ungher al vieții noastre. A îngăduit toate acestea pentru noi, pentru că prea mult ne-am distanțat de El. Am stabilit noi distanțe față de El, iar acum, la toate nivelurile de conducere din lumea întreagă, oamenii se apropie de El. Strigă spre El. Pe străzi, oamenii îngenunchează. În familii, oamenii strigă. Copiii se roagă și mulți se întorc cu fața spre El. Fiecare om, creat după chipul Său, trebuie să ajungă la această concluzie: Dumnezeu este totul pentru mine. Merg înainte cu El, îl caut din toată inima, mă dedic, rededic Lui, pentru că El este calea sigură și plină de speranță, pentru că e viu și are toată autoritatea în cer și pe pământ. 21 aprilie 2020